de prietena mea, Tasi. Saluti! Așa, nu știu dacă o auziți prea bine, am dat-o la Maxim. Astăzi vom face fata de la oraș versus fata de la țară. Haideți să vedem cum decurge o zi normală pentru o fată de la oraș, dar pentru o fată de la țară. Cucuricu! E dimineață. Aoleu, a dormit cu hainele astea pe mine. O să mă spăl pe mâini și pe față. Așa. Nici Josh nu mai fac așa de lene mie. Dar e prea târziu, m-am trezit prea târziu cu noaptea în cap, păpune. Ok, acum ar trebui să îmi culeg papușoi. Na. Mama a dus culeg papușoi. Așa, ok. Acum că am ales, că am cules, trebuie să îmi pun aici. Așa, ok. Să hrănesc aici. Așa, să hrănesc aici. Aoleu! Ce s-a întâmplat aici? Nu... Iu, dar mai și bag. Lasă că e fain. Așa, trebuie să duc o răpată. Așa, și trebuie să sap, frate. După 5 ore. N-am astupat-o eu pe toată, dar o să fac eu ceva aici. Ok, o să hrănesc aici. Așa, trebuie să hrănesc cai tare repede, că mă grăbesc la cursuri, la universitate, să ajung și eu ceva. N-am învățat eu multe, dar ai. Așa, ok, păpați aici. Ei, cai! Ok, acum dă și lui ăsta. O să împărțiți voi, da? Așa, gata. Eu așa, trebuie să mă grăbesc. Aoleu, trebuie să fac duș și îmi o lene de mor. Ok. Ok, gata. Am făcut duș. Mă duc să mă schimb. Mi-am luat și geanta asta, așa. Altceva ce trebuie să mă mai dau? O să mai iau. Atâta, ok, o să plec. Vai, dar cu ce plec eu până la facultate acolo? Iha, vreau să ajung și eu. Cultivarea câmpului, să primească bani pentru primărie. Aoleu, încă e cu noaptea în cap. Am mai mare chestie. Cu ce plec? Mă duce Neanelu. Ia să... Motorola, bă, ce telefon bun am. Cel mai bun din sat. Alo, Neanelu! Da, cu ce vă pot ajuta? Bună, Neanelu! Vreau să-ți zic dacă poți să vii să mă iei cu carul, că am de ajuns la facultate. Da, acum, 10 minute sunt acolo, stai liniștită. Bine, vă aștept. La revedere! Oamenii ăștia. Bă, când vine Neanelu, bă! Aoleu, că o sări și soarele până vine Neanelu. Hai, Neanelu, când vii, frate? Rățică. Da, nu, că eu chem autobuzul să mor eu. Bă, când vine Neanelu, credeam că eu am serios. Pe bune acum. O să mai aștept că nu târzi, mai am o oră până ajung la facultate, dar o oră fac până în oraș. Ba, nu mai am 2 ore, că e 7. Imediat. La 10 eu trebuie să fiu la facultate. Mi-am uitat ceva în casă, trebuie să mă duc să-mi iau. Numai bine, poate vine și Neanelu. Așa. Mi-am uitat gustarea. Așa. Că n-am mâncat nimic la micul dejun. Așa. Cred că a venit Neanelu. Bună ziua, Neanelu! Cât v-a luat, măi? Mi-a fost traficul. Aoleu, dar ați răcit? Ce ați făcut? E epidemie de gripă, am auzit. Da, i-am zis. Ok. Numai că, Neanelu, trebuie să ne grăbim tare mult, că eu trebuie să ajung... Neanelu, ești ok? Da, a venit sângele în cap, în restul sunt ok. Ok. Acum știi. Nu știu, domnul Neanelu, mulțumesc, vă dau banii când vin, la revedere! La revedere! Ce bine că am ajuns la universitate! Sărăcia asta!
Până poți să te dai de lângă dulapul meu, te rog? Nu. Te rog, dă-te! Chineață. Nu s-o chichineață! Oh, ce oameni nesimțiți, E frate! cât un bunic, frate. Eu cred că așa e asta. Așa. Trebuie să am compus cartea asta, am stat la ea o săptămână întreagă, n-am făcut nimica. Până și caii cred că mi-au stat flămânzi o săptămână, de asta am și hrănit. Și micul prinț, vai ce frumos, vai. A mers și o cerșit pe stradă, culegând porumbi și pătlăgici. N-am face cartea asta. Hei! M-am muncit la ea o săptămână. În primul rând că ție nici nu-ți place, e cu pătlăgici. Micul prinț și pătlăgica. Fato! Beatrice, ești o vacă! Beatrice! Vezi că luăm măsuri. Ce? Pe lângă asta mai e și surdă. Vai de capul. N-au sărăciile cu 3 lei 50 în buzunar. Da, eu am niște cai care valorează 3500 de lei. Da. Tu măcar ți-ai făcut tema? Acum trebuie să mă duc acasă. O să merg pe jos că n-am cu ce să-l plătesc pe neane. Aoleu, cât mi-a luat, frate. Iuhu, Doamne. Așa. Sunt obosită. Îți fac un duș eu. Dar ce e duș, că mi-e lene. Așa. Cam așa decurge o zi normală la țară. Haideți să vedem și la oraș. Hai să vedem. Alarma! Alarma, terminul. Frate, în 2 ore trebuie să merg la facultate, dar eu leneu. Am fost o seară la petrecerea aia așa faină. Și na. Mie de obicei nu merg să merg la petrecere, dar a fost o ocazie specială. Merg la baie. Mă spăl pe mai, trebuie să desprind părul, să mi pieptă. Hai că nu găsesc pe ea. Unde-i? Era lângă plantă, dar aia e acum desprind părul. Ce greu să dai asta jos din cap. Las că prietenul aranjez și o să fie super. Mamă, dar e cârcit rău de tot. Gata. Bun. O să fac micul. De fapt, de ce să facă micul dejun? Trebuie să-l chem pe doamna bucătăreasă. Nu să spun. Doamna bucătăreasă nu răspunde, așa că o să subim la prestii. Ce faci tu? Bine, fată, de ce mai sunat? Trebuie să merg imediat la facultate, adică să mergem. O să ne vedem în fața casei mele, nu? Da, dar de ce mai sunat? Dacă vrei să mergem împreună. Păi normal, mergem în fiecare dimineață. Haide! Ok, merg să mă schimb, am fost la petrecere. Ok, pa! Să nu se supere că am lăsat așa mult. Ce faci tu? Ți-ai amintit și de mine?
Da, ce te uiți așa la mine? Păi că trebuia mai să ne... Da, am uitat la fix. La 5 și 6. Păi de ce ai întârziat? Păi, Căru, hai să mergem. Ok, haide. Mama, dar ce mașină de lux. Da, e foarte puțin pentru mine. Te cred.